le rezonanțe din mine, pe care nimeni înainte nu le-a sesizat și nu m-a ajutat să le dau viață. În vara lui 1935, Tonița mi-a propus să fac parte din echipa de pictori cu care hotărâse, sub formă de muncă benevolă, să restaureze și în mare parte să repicteze interiorul bisericii din incinta mănăstirii Durău. Spre toamnă, aflând că buna și sfânta mea mamă este grav bolnavă, am plecat în Banat să o văd. Am găsit-o încă în viață. M-a rugat să-i arăt diploma. După ce a văzut-o, a plâns și m-a sărutat. Peste puțin timp a murit, lăsându-mi durerea de a nu fi știut întotdeauna cine a fost mama. În 1939-40 a trecut peste mine dezastrul refugiului din Ardeal, unde mă aflam să pictez o capelă în Oradea Mare. Tot ce am avut agonisit a rămas pierdut pentru totdeauna și m-am revăzut din nou la Iași, unde am luat-o de la capăt. Devenisem ieșan prin adopțiune. Casa de pe Sărărie am stat până ce războiul m-a gonit în 1944. De pe prispa casei sau din fundul grădinii am privit începutul dramei. În seara de 21 iunie 1941
tunurile bubuiau spre prut, luminând cerul și cutremurând cu tunet prelung de rostogolire sinistră atmosfera nopților de vară. Beneficiam de avantajul unui decret al Ministerului de Război, prin care oamenii de artă erau scutiți de a lupta pe linia frontului. Activitatea didactică la Catedra de Pictură, unde fusese numit asistent după moartea lui Tonița, și contactul cu visurile celor 16-20 de studenți ai clasei mă pasiona. Colaboram cu ei în stilul nedidactic al ilustrului meu înaintaș. Expuneam în fiecare an la Salonul Moldovei, nou înființat. Acolo mi-am făcut oarecum debutul propriu-zis al unui om ce cunoaște un meșteșug, dar care își dibuie încă drumul pe care va merge mai târziu. Urmărit de amintirea lui Tonița, am pictat portrete scăldate în lumina aceasta evocatoare a unei atmosfere de muzeu. Lucru ce mi s-a reproșat multă vreme. Din anii aceia au rămas câteva lucrări ce mă reprezintă cel de atunci. Cina. Lucrarea nu-i lipsită de oarecare teatralism care va dispare mai târziu. Portretul rămâne și aici elementul pregnant, ca de altfel în cele mai multe din lucrările mele. Întoarcerea de la sapă trădează anumite preferințe decorative. Culoarea n-a început încă să fie modelată prea prețios. Am părăsit Iașul în martie. La ordinul autorităților au trebuit evacuate instituțiile din calea armatelor rusești ce înaintau spre Berlin după ruperea frontului de răsărit. Populația lua și ea drumul bejeniei. Peste tot aspectul tragic al refugiului cu oameni care fugeau de moarte. Și noi fugeam de moarte. Ne-am refugiat în orășelul liniștit Făget din partea de vest a țării, unde războiul nu ajunsese încă. Sărmanul meu jurnal a stat atâta vreme părăsit. Au trecut multe peste noi. S-a terminat războiul, Germania a capitulat, s-au semnat protocoalele, masacrul a fost oprit, bilanț îngrozitor.
câteva milioane de morți, schilori, oameni înnebuniți de dezastru. La înapoiere, Iașul mai păstra încă miros de incendiu, iar străzile cu casele lor boierești de altădată erau transformate într-un spectacol neorealist, dezolant, de ruine. Am găsit orașul trist, distrus, pustiu. Străzi întregi fuseseră bombardate. Din căsuța mea de pe sărărie nu mai exista decât un rest de perete, pe care se mai cunoștea urma unui tablou. Plastica începuse să schimbe profilul. Atmosfera se transformase cu desăvârșire. Artiștii trebuiau să înțeleagă schimbarea socială ce se făcuse și mai ales că nu mai era vorba de ceva temporar. Se trăsese cu creta linia de demarcație între Est și Vest. În 1948, în atelierul din Iași, refăcut din ruine, am reușit să acopăr o pânză veche pictată cu jucătorul de șah, lucrarea apărută ca o gratuitate anacronică și sfidătoare prin indiferența ce-o manifesta tematic la preocupările sociale ale momentului. În mine se consuma dorința de a picta și atât. Nu aveam nevoie nici de lecțiile de marxism-leninism ce începuseră să dirigeze creația, nici, mai ales, de îndrumări de ordin profesional pe care mă străduiam singur să le stăpânesc. E o perioadă din pictura mea când albul intens colorat îmi dă probleme pe care încerc să le rezolv, fie în natură moarte, fie în compoziții sau portrete. Invitați, sau mai degrabă somați, să ne inspirăm și să pictăm temele eroice sau sociale ale momentului, am încercat să răspund pictând un grup de țărani ce semnau actul de intrare în gospodăria colectivă, subiect de o mare încărcătură dramatică. Lucrarea nu a plăcut. A fost criticată pentru greșeli de perspectivă, de desen și mai ales pentru că nu am înțeles momentul de cotitură din viața țărăninii muncitoare. Eram profesor la Institutul de Arte Plastice din Iași. Trecutul meu nu avea nicio pată politică, de aceea excluderea mea din învățământ în cursul anului 1950 era un mister. Eram șomer, fără rost, fără țintă. Ideea plecării din Iași era o scăpare. În primăvara lui 1950 am părăsit Iașul pentru totdeauna. Anii în jurul lui 1950 au fost grei, plini de tristețe și descurajare pentru cei mai mulți artiști, iar pentru mine mai grei ca cei ai studenției. Se făcea artă, se scria, se critica, se condamna. Lagările, închisorile, erau pline de cei ce trebuiau să ispășească păcatul, dar nu iubi pe Stalin. Toți trăiam teroarea zilelor negre și mai ales a nopților, când dubele strângeau pe cei bifați pentru delicte politice sau sociale. În București macioasem în atelierul din curtea muzeului Aman. Aici se adunau seara artiști la ședințele deschise.
Paladi venea cu regularitate, desenat tăcut, era mereu nemulțumit, mereu mirat parcă de ceva neașteptat, neplăcut. În anii aceștia trăiau încă Isăr, Dărescu, Șirato, Steriade, Resu, Medre. Era o lume ce apăruse în plastica noastră odată cu începuturile picturii românești. Trăiseră între cele două războaie epoca fecundă a picturii românești. Era în vara anului 1951 când mi s-au întredințat ilustrațiile la romanul proaspăt apărut al lui Mihail Sadoveanu, Mitrea Cocor, primit cu rezerve de majoritatea celor ce îl respectau pe marele scriitor. După un an de muncă dusă până la paroxism, când eram aproape gata, o întorsătură politică ce decreta în cultură lupta contra devierilor ideologice m-a găsit deviator. Ilustrațiile mele acceptate la început cu entuziasm, criticate pentru tendințe formaliste, iar eu condamnat ca pictor formalist. Eram prea puțin cunoscut ca pictor și în special ca portretist. Urmărit de această idee, într-o zi i-am mărturisit lui Sadoveanu dorința de a-i face un portret, iar el a acceptat cu bunăvoință să-mi pozeze. Monumentalitatea figurii senioriale, susținută de arhitectura sobră a pelerinii în tonul joase, pieptul îmbrăcat în catifea roșie, bordată cu blană de vulpe aurie, marcând în centru al portretului de o mare voluptate cromatică, cele două mâini, două pete de lumină expresivă, ce completează personalitatea figurii în masa de tonuri închise și, în fine, brațul unui scaun sculptat. Un fond tern și atât. Tema aceasta mă făcea să freamă. În mine, în vremea aceea, trăiau imagini scumpe din Tintoretto, Bassano, Tizian, Veronese. Lucram nervos, gemeam, vorbeam singur. Maestrul poza în fotoliu, tăcut. Portretul lui Mihail Sadoveanu a marcat la vremea lui semnalul unei posibile eliberări a picturii de canoanele politice ale realismului socialist. Execuția de un realism clasic împiedica până și demagogia cea mai necruțătoare să găsească motive de intervenție. Profesionalismul m-a ajutat să supraviețuiesc demagogiei și dogmatismului deceniului 5. Mulți au găsit să-mi reproșeze că sunt un rob al unor formule învechite cu preferință pentru clar obscur. Chinuit de însăși contrastele caracterului și psihicului meu, petele mari de închis și lumină mi-au dat emoții și mi-au oferit posibilitatea de a transmite emoții. Am detestat și detest efectele. Am pledat și pledez contra lor. Exprimările simple, lapidare, mă cuceresc. Dar umbra și lumina sunt eu. Sunt eu cel plin de contraste, de inegalități. Suntem noi toți. E însăși viața din jurul nostru. Ceea ce doresc foarte mult este ca până la sfârșit să rămân eu, mare sau mic, indiferent cum. Într-o seară am văzut-o pe Lucia